Slava Domnului, bine ați venit la Casa Domnului. Mă bucur să ne întâlnim din nou în această zi. Haideți, ridicați pe picioare, să începem să rugăm pe Dumnezeu. Lăuda fie Dumnezeu, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, Sfânta Treime Dumnezeu. Doamne, Tată Sfânt, Dumnezeu nostru, venim înaintea Ta cu umilință și mulțumire cu ziua aceasta în care întreaga creștinitate se împlătorește sau își aduce aminte de prețul mare care a fost plătit pentru răscumpărarea omului. Venim, Doamne, să ne îndreptăm ochii prin cuvântul Tău la crucea de pe Golgota, unde Mântuitorul nostru a târnat în chinuri ca să plătească ceea ce noi nu am fi putut să plătim. Și nu doar atât, ci ca să aducă în lume posibilitatea împăcării cu Tine, Tată, prin trupul lui atârnat pe lemn. Venim să-ți mulțumim pentru jertfa Mântuitorul nostru, Domnul Iisus Hristos. Și vrem, Doamne, ca Duhul Tău Sfânt să fie acela care să ne deschide și să ne lumineze tot mai mult cu privire la semnificația și marele preț pe care Tu l-ai plătit pentru răscumpărarea noastră. Și să nu stăm nepăsători, să nu ne mulțumim doar cu faptul că suntem printre cei care se numesc ai Tăi, și Te rugăm să ne umplem inima de dragoste pentru semenii noștri, ca prin trăirea noastră și prin vorbirea noastră să predicăm cuvântul răscumpărării prin jertfa Domnului Iisus Hristos. În numele Lui mă închin. Amin. Luați loc, mă rog. Domnul să binecuvinteze pe toți care au ajuns cu bine în seara aceasta. În ciuda traficului din Dallas, Domnul să fie cu noi toți, cu cei care mai sunt pe drum. Câteva anunțuri și apoi vom avea timpul acesta de închinare în comemorarea morții Domnului Iisus Hristos și, după cum vedeți, acolo este și o piatră care va fi dată la o parte, cel puțin din punctul nostru de vedere, a treia zi. Vreau să vă spun că sorele nu s-a ajuns cu bine în România. Fratele Laurențiu va avea o intervenție chirurgicală luni. Este la Cluj, nu se pare, e internat la Cluj, așa. Și e în pregătire pentru această intervenție. Rugați-vă pentru ei, pentru amândoi, pentru doctori. Să continuăm să ne și pentru cei dragi ai noștri care sunt în biserica noastră și suferă în trup, ca Dumnezeu să continue să le dea vindecare, unde El consideră că vindecarea este ceea ce are omul nevoie, unde consideră că e bine să învățăm mai multe lecții din necazul prin care îngăduie să trecem din punct de vedere trupesc, să luăm aminte la lecțiile acestea și să le învățăm. Pentru că sunt menite să ne apropie de Dumnezeu. Necazul de obicei apropie pe om de Dumnezeu. Bucuria mai puțin. Să ne rugăm și pentru cei care sunt în călătorie. Avem pe câțiva. Sora Mariana se va întoarce în curând, Mariana Dajicu, cândva săptămâna asta, dacă bine am înțeles. De asemenea, rudele sorei Carmen Grecu și a fratelui Dorin se vor întoarce în România în curând. Au ajuns deja? Nu vă mai rugați pentru ei. Ne rugăm pentru ei, dar nu pentru călătorie. A fost o deosebită plăcere să-i avem în mijlocul nostru și am fost foarte plăcut surprins până la punctul că mai chiar și făcut o propunere de felul în care fratele gândește și predică. Să venim în seara aceasta înaintea Domnului în cântare, în primul rând, și apoi voi avea câteva cuvinte de îndemn, cuvinte pentru
a meditat mai adânc la Cuvântul lui Dumnezeu cu privire la semnificația acestei extraordinare, unice jertfe a Domnului Iisus Hristos.
ceea ce ni se vestise, cine a cunoscut brațul Domnului? El a crescut înaintea lui ca o odraslă slabă, ca un lăstar care iese dintr-un pământ uscat. Nu avea nici frumusețe, nici strălucire care să ne atragă privirile și înfățișarea lui nu avea nimic care să ne placă. Disprețuit și părăsit de oameni, om al durerii și obișnuit cu suferința, era așa de disprețuit că îți întorceai fața de la el și noi nu l-am băgat în seamă. Totuși, el suferințele noastre le-a purtat și durerile noastre le-a luat asupra lui. Și noi am crezut că este pedepsit, lovit de Dumnezeu și smerit. Dar el era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste el și prin rănile lui suntem tămăduiți. Noi rătăceam cu toții ca niște oi, fiecare își vedea de drumul lui. Dar el a făcut să cadă asupra lui nelegiuirea noastră a tuturor. Când a fost chinuit și asuprit, n-a deschis gura deloc, ca un miel pe care îl duci la măcelărie, ca o oaie mută înaintea celor ce o tund, n-a deschis gura. Domnul a găsit cu cale să zdrobească prin suferință. Dar după ce își va da viața ca jertfă pentru păcat, va vedea o sămânță de urmași, va trăi multe zile și lucrarea Domnului va propăși în mâinile lui. Va vedea rodul muncii sufletului lui și se va înviora. Prin cunoștința lui, robul meu cel neprihănit va pune pe mulți oameni într-o stare după voia lui Dumnezeu și va lua asupra lui povara nelegiuirilor lor. De aceea îi vor da partea lui la un loc cu cei mari și va împărți prada cu cei puternici. Pentru că s-a dat pe sine însuși la moarte și a fost pus în numărul celor fără de lege. Pentru că a purtat păcatele multora și s-a rugat pentru cei păcătoși. Amin. Amin. Psalmul Isaia 53. Lumea
Ai auzit vreodată, prietene de mine, pe când în largul lumii cutreierai semeț, pe când cu lănci și scuturi cohortele străine te căutau să-ți ceară al vieții tale preț? Ai auzit vreodată, prietene de mine, când floarea tinereții își scutura podoaba? Ca să te scapi de lanțuri, de moarte și rușine, eu am murit pe cruce în locul tău, Barac. Eu răsădisem pacea, tu semănai furtuna. Și de amândoi mulțimea ne-a pus pe un cântar. Minciuna cea din umbră alese atunci minciuna. Tâlharii cei cu vază celor răpând tâlhar. Puteam să zbor din lume, sătul de ei urgie. Și atunci, mulțimea oarbă te-ar fi cerut degeaba. Dar m-am gândit la tine, privind spre veșnicie. Și am murit pe cruce în locul tău, Baraba. Amin. Pe un deal departe sta o cruce veche, ca un semn al suferințelor. Și iubesc eu crucea, unde Scumpul Iisus muri ca al meu mântuitor. Voi iubi vechea tristă cruce, când sfârșesc viața umană. Eu voi sta lângă vechea cruce și-am sosit când m-am coroană. O, aceea cruce pe lume urâtă mă atrage pe mine mai ea. Căci în Iisus lăsând gloria sus, a urcat crucea sus pe calvar. Voi iubi vechea tristă cruce, în sfârșesc viața umană. Eu voi sta lângă vechea cruce și-am sosit când m-am în crucea lui Iisus, strofită cu sânge, e
a murit Iisus, din păcat mi-a făcut scăpare. Voi iubi vechea tristă cruce, în sfârșit viața umană. Eu voi sta lângă vechea cruce și-am sosit când m-am coroană. Deci cruciul Iisus, eu voi fi credincios și orice suferință voi răbda. Căci când mă va chema la locașul ceresc, unde în glorie mă voi schimba, voi iubi vechea tristă cruce. În sfârșit viața umană, eu voi sta lângă vechea cruce și-am sosit când m-am coroană. Amin. Înainte de a lăuda pe Domnul cu această cântare, aș dori să vorbesc despre cruce. Cântăm despre cruce, citim despre cruce, predicăm despre cruce, dar nu ne facem cruce. Amen. Nu vi se pare interesant? În 1 Corinteni, capitolul 1, Apostolul Pavel, versetul 17 și 18, Apostolul Pavel spune așa: de fapt, Hristos m-a trimis nu să botez, ci să propovăduiesc Evanghelia, nu cu înțelepciunea vorbirii, ca nu cumva crucea lui Hristos să fie făcută zadarnică. Fiindcă propovăduirea crucii este o nebunie pentru cei ce sunt pe calea pierzării, dar pentru noi care suntem pe calea mântuirii. Știe cineva ce urmează? Este puterea lui Dumnezeu. Amen. Fraților, mie îmi dă foarte mult de gândit lucrul acesta, pentru că sunt baptist, crescut într-o biserică baptistă. Tot timpul vieții mele, până mai recent, am crezut că a-ți face cruce nu-i bine. A prinde o lumânare nu-i bine. A trece prin clădirea unei biserici și îți faci cruce și încetinești un pic pașii. Asta o fac oamenii care nu cunosc pe Hristos. Și poate că e adevărat. Dar am început să mă uit un pic mai adânc la lucrurile acestea și să văd dincolo de semnul crucii sau de lumânare sau de clădirea bisericii, la motivația pe care omul o are când face lucruri de genul acesta. Și este una adâncă, ascunsă, poate în mare măsură, nici măcar conștientă. Dar am ajuns la concluzia că a privi
de sus în jos la oamenii care fac lucrurile acestea, ar fi bine să privesc cu compătimire și compasiune. Pentru că este un răcnet al sufletului. Care nu știe cum să ceară părtășia cu Dumnezeu și să o găsească. Nu vreau să-i scuz pe cei care fac lucruri de genul acesta, nu mi se acuz pe cei care privesc de sus în jos la astfel de lucruri. Pentru că dacă noi am ajuns să cunoaștem mai mult, responsabilitatea noastră este cu atât mai mare ca să îndreptăm ochii și, dacă se poate, să deschidem mințile celor care vor mai mult, dar nu știu unde să o caute. Dacă noi, sau pentru noi, propovăduirea crucii este puterea lui Dumnezeu, e o binecuvântare extraordinară care trebuiește împărtășită și cu alții. Amin. Uitați-vă, fraților, la felul cum punea Apostolul Pavel o problemă aici. Este o nebunie pentru cei ce sunt pe calea pierzării. Și este puterea lui Dumnezeu pentru alții care sunt tot pe calea spre mântuire. Niciunul dintre aceste două, sau niciuna dintre aceste două căi nu este sfârșită. Așa că cel care este pe calea spre ierzare poate fi întors din drum. Și cel care este pe calea mântuirii mai are de umblat un pic. Spun lucrurile acestea nu doar pentru că noi am fost obișnuiți în România să vedem semnul cruci la Biserica Ortodoxă și Catolică, pentru că luteranii au mai puțini. Aici am privilegiul și prilejul să stau mai des printre luterani și fac și ei lucrul acesta. Și ei sunt aceia care au luptat și și-au dat viața ca Biblia să fie tradusă. Ca tu și eu să o putem citi astăzi. Și dacă te duci la unul din serviciile lor, vei vedea reverența pe care ei o au față de Cuvântul lui Dumnezeu, nu pentru litera scrisă neapărat, deși și aceasta este important pentru ei, ci pentru că acest Cuvânt al lui Dumnezeu este Hristos. Și ceea ce avem înscris sunt cuvintele lui Hristos și, mai târziu, lumina pe care Duhul Sfânt o dă apostolilor călăuziți de Hristos din ceruri. În Evrei, dacă vă uitați, este un verset care ar trebui să ne dea de gândit puțin, pentru că spune că dacă cei care nu au ascultat de El când au fost pe pământ au pierit, cu atât mai mult acum noi, cărora ne vorbești din ceruri, trebuie să fim cu mult mai multă luare aminte. Crucea, Golgota, sunt lucruri despre care astăzi nu se mai cântă și nu se mai vorbește foarte mult, pentru că avem cântăreți noi și cântări noi și vrem să plăcem, să facem plăcere sau să fim acceptați de contemporanii noștri. Eu o să cânt o cântare de prin 1800 și ceva. Amen. Scumpă Golgota. Poate că ar trebui să luați microfoanele, că nu știu dacă termin. Văd crucea lui Iisus la Golgota, izvorul de har minunat. Acolo Iisus prin moartea sa
pe veci în cer. Scumpă Golgota, Sfântă Golgota, eu voi sta veșnic la umbra ta. Scumpă Golgota, Sfântă Golgota, Iisus a plătit vina mea. Găsesc biruință în cercări, prizesc mângâiere și har. La cruce povara mea o las și pacea o primesc în dar. Scumpă Golgota, Sfântă Golgota, eu voi sta veșnic la umbra ta. Scumpă Golgota, Sfântă Golgota, Iisus a plătit vina mea. Speranțele întregii veșnicii, în crucea lui Iisus mi-am pus. Prin sângele lui vărsat pe lemn, eu pot intra în ceruri sus. Scumpă Golgota, Sfântă Golgota, eu voi sta veșnic la umbra ta. Scumpă Golgota, Sfântă Golgota, Iisus a plătit vina mea. Amin, amin. Slavă Ție. Grupul.
His wounds have paid my ransom. Haideți acum, în timp ce ne pregătim inimile, să ascultăm Cuvântul lui Dumnezeu și după aceea să luăm parte la masa Domnului, să ne închinăm cu cântarea Grăiți, Iisus în locul meu pe cruce a murit. Și către un vierme cum sunt eu s-a întors, căci m-a iubit. Iisus în locul meu pe cruce a murit și către vierme cum sunt eu s-a întors căci m-a iubit și în locul meu
începe cu un verset care menționează ceva din evenimentele petrecute în ziua răstignirii. Este un verset scris de Apostolul Pavel lui Timotei. Și în 1 Timotei, în capitolul 6, în versetul 13, citim așa. Te îndemn înaintea lui Dumnezeu, care dă viață tuturor lucrurilor, și înaintea lui Hristos Iisus, care a făcut acea frumoasă mărturisire înaintea lui Pilat din Pont, să păzești porunca fără prihană și fără vină, până la arătarea Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Amin. Venim, Doamne, să cerem în continuare călăuzirea Ta și trebuie să primești închinarea noastră și să ne dai hrana pe care o dorim, poate nu o dorim suficient de mult. Asta este singura hrană care ne poate stâmpăra sufletul și care poate să ne hrănească în așa fel încât să avem o legătură duhovnicească cu Tine, Tată. Amin. Luați loc, vă rog. Nu de mult am terminat citirea Noului Testament și mi-a rămas în gând versetul acesta din Timotei. Și mi-a rămas în gând pentru faptul că noi în Evanghelie nu avem tare mult despre discuțiile sau judecata Domnului Iisus Hristos înaintea lui Pilat. Cu excepția Evangheliei după Ioan. Și faptul că Apostolul Pavel menționează lucrul acesta în Timotei mi-a dat de gândit pentru că Ioan încă nu scrisese nimic despre ce s-a întâmplat în sala judecății. Apostolul Pavel scrie cu aproximativ 20 de ani înainte de Ioan. Ceilalți evangheliști nu menționează pentru că, după cum știm, cei care au fost evangheliști prin grupul ucenicilor, cu excepția lui Ioan, au fugit în noaptea aceea. L-au părăsit. Așa că nici Marc nu menționează, deși scrie la inspirația pe care Duhul îi dă prin Petru. Matei nu era acolo. Așa că scriu foarte, foarte puțin. Și aproape fără excepție, atât Matei cât și Marc, cât și Luca, spun un lucru pe care evanghelistul Ioan nu îl spune, însă detaliile pe care Ioan le are ne obligă și datorită poziției lui și cunoștinței pe care avea și pilelor pe care le avea la Marele Preot, ca să poată să intre în curtea lui, să bage și pe Petru și așa mai departe. E foarte posibil că acest om a fost în sala de judecată, pentru că ne dă niște detalii extraordinare. Și n-aș vrea să mă uit așa de mult la suprafața acestor cuvinte și să ne uităm puțin la aplicația lor. Chiar dacă astăzi este ziua răstignirii, ceea ce se întâmplă în aceste 12 ore, sau aproximativ 12 ore, ale așa zisei prinderi și judecății Domnului Iisus Hristos, au niște semnificații duhovnicești profunde și valabile pentru noi astăzi și pentru întreaga lume. Vedeți, Iisus a fost prins cândva, probabil în jurul miezului nopții. Noaptea aceea Hristos n-a dormit. Știm cu toți că l-au adus în fața lui Ana, Caiafa și dis de dimineață Biblia ne spune că l-au dus și l-au dat în mâinile lui Pilat. Și procesul la Pilat durează aproximativ 6 ore. Știm lucrul acesta? Pentru că în Ioan, capitolul 19, versetul 14, spune, era ziua pregătirii Paștelor cam pe la ceasul al 6-lea, cam pe la amiază. Când Pilat
vine și îl prezintă pe Iisus și zice, iată împăratul vostru. Ceilalți evangeliști menționează ceva foarte interesant, care spun că de la ceasul al 6-lea până la ceasul al 9-lea s-a făcut întuneric peste toată țara. Ceea ce logica ne duce, dacă luăm și pe Ioan ca spunând adevărul și pe ceilalți evangeliști ca spunând adevărul, că răstignirea Domnului Iisus Hristos a fost pe întuneric. Sau cumva în întunericul acela pe care Dumnezeu l-a adus peste întreaga țară. Dar vreau să ne uităm puțin și nu voi citi versetele sau textul pentru că e lung, dar dacă vreți puteți să urmăriți din Ioan capitolul 18. Începem cu versetul 28 și vom merge în capitolul 19. Probabil că nu o să dormiți nici dumneavoastră noaptea asta, dar aș vrea să spungem pe inimă. Evanghelistul Ioan nu descrie ce s-a întâmplat înaintea marilor preoți. Caiafa era mare preot, Ana, socrul lui, era și el pe acolo cu sfaturi și îndemnuri și consultant al acestui sinedriu al evreilor. Și s-au adunat acolo cu un scop care este foarte bine definit de evangeliști, cu scopul nu de a judeca. Noi spunem, sau așa am fost învățați, că au fost două judecăți, sau că Iisus Hristos a luat parte, sau a fost supus la două judecăți. Nu, ei s-au strâns acolo ca să se sfătuiască, spune cuvântul lui Dumnezeu, cu ce să îl acuze înaintea lui Pilat. Dacă luăm și studiem amândouă aceste întâlniri în fața oamenilor religioși, în fața lui Pilat, vom vedea o deosebire foarte mare. Și o să trec doar în fugă, pentru că nu ne permite timpul, peste felul în care Domnul Iisus Hristos răspunde la întrebările marelui preot. Și răspunsurile lui sunt de așa natură încât oricum ai privi la ea, să încerci să-i dai o nuanță omenească, nu este. Ci este o nuanță care e venită să împlinească ce spune Evanghelia, că a venit la ai săi și ai săi nu l-au primit. Spune că a venit în lume și lumea nu l-a cunoscut. Pilat nu l-a cunoscut. Nu că nu știa cine este, dar nu l-a cunoscut în sensul de a-l cunoaște de aproape. Însă acești oameni care așteptau pe Mesia nu l-au primit. Nu că n-ar fi crezut că este Mesia. Pentru că atunci când îi se pune întrebarea, ești tu Mesia, Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos răspunde, da, sunt. Și mai mult decât atât, de acum încolo, veți vedea pe Fiul omului stând la dreapta măririi și venind pe curii cerului. A fost suficient ca marele preot să-și rupă hainele și să spune, ce nevoie mai avem noi de mincinoși ăștia de martori? Pentru că a rostit blasfemie și este vrednic de moarte. Mai era o problemă în care ei se confruntau și anume dreptul lor de a condamna pe cineva la moarte le-a fost luat de romani cam în aceeași perioadă sau puțin înainte de răstignirea Domnului Iisus Hristos. Dar acesta a fost o motivație de suprafață, că nu era adevărata lor motivație. Pentru că 2 ani mai târziu îl omoară pe Ștefan cu prieteni, fără să ceară aprobarea guvernatorului. Așa că puteau să-L omoare pe Hristos, dacă ar fi vrut. Însă, după legea lor,
Hristos trebuia să fie omorât cu pietre. Și Biblia și prorociile Vechiului Testament nu acceptă lucrul acesta, pentru că el trebuia să fie atârnat în lemn. Și pedeapsa atârnării pe lemn revenea acum romanilor. Așa că aș dori să ne uităm puțin la textul acesta și spune așa, începe cu versetul 28. Au dus pe Iisus de la Caiafa și era dis de dimineață. Dis de dimineață, mă uitam la cuvântul în limba greacă, reprezintă perioada de timp dintre ora 3 și 6 dimineața, straja a patra. E un singur cuvânt, nu o expresie în limba greacă. Și cândva, foarte devreme, în dimineața aceea, ei au pornit spre locul unde locuia Pilat, care deja știa că Iisus a fost prins. Și l-au adus acolo cu intenția de a fi judecat de acest om. După părerea lor, lucru relativ ușor de înfăptuit. Pentru că, de fapt, ei nu se uitau ca Iisus Hristos să fie judecat de Pilat, ci ca să accepte sentința de moarte hotărâtă de ei și să o răstignească, că așa voiau ei. Și uitați-vă ce spune Sfânta Scriptură. N-au intrat în odaia de judecată, ca să nu se spuște. În lege nu scrie nicăieri că nu aveau voie să intre în casa unei dintre neamuri. Problema lor era mult mai adâncă și mai importantă. Nu uitați că ore în șir au adus martori care au făcut mărturii false și mincinoase și nu se prea potriveau și nu aveau cum să-L condamne pe Iisus la moarte. După așa zisa lor conștiință care îi cam mustra, cum să-L condamnăm la moarte când ăla spune asta, aia ăla spune aia altă, până când vin doi care mint la fel. Și care spun, noi l-am auzit, zicând că va strica templul și îl va ridica din nou în 3 zile. După lucrul acesta începe așa zisul interogatoriu la Marele Preot. Dar Iisus n-a spus așa. Iisus a spus, stricați templul acesta și îl vor ridica în 3 zile. Referindu-se, Ioan spune, la trupul lui. Dar în dimineața aceasta, oamenii aceștia n-au vrut să intre în odaia de judecată ca să poată să mănânce Paștele. Ce ironie! Acest miel al Paștelor care îl reprezenta pe Iisus Hristos trebuia să fie mâncat în curăție. Și adevăratul miel al lui Dumnezeu putea să le pângărească sufletul cu minciuna care au venit înaintea lui Pilat. Nu era mare lucru pentru ei. Curăția ceremonială era mult mai importantă decât curăția duhovnicească. Acești oameni nu puteau să se spurce pentru că erau preoți și încă nu mâncaseră Paștele. Am explicat de mai de mult, nu e timp acum, de ce Iisus a mâncat Paștele cu ucenicii cu seară înainte și ei urmau să le mănânce în ziua răstignirii. Însă acești oameni trebuia să fie aceia care puneau mâna pe capul mielului și care făceau jertfele la templu. Și dacă ar fi fost spurcați într-un fel sau altul, n-ar fi putut să iei parte la această ceremonie religioasă. Și ar fi trebuit să aștepte până luna următoare, când puteau să serveze Paștele, dar nu împreună cu mulțimea, pentru că trebuiau să treacă într-o perioadă de curățire. Și ca să nu se spurce, nu intră înăuntru. Vin cu acuzarea care este transmisă lui Pilat. Și Pilat iese afară la ei și spune, ce pâră aduceți omului acestuia?
Fraților, răspunsul dat de ei arată cât de îndobitocit poate să devină omul religios când religia și tradiția sunt mai importante decât Duhul sau decât Fiul lui Dumnezeu. Dacă n-ar fi fost un făcător de rele, nu l-am fi dat noi în mâinile tale. Din nou, dacă ne ducem la expresia pe care o avem cu privire la Iuda, care l-a dat în mâinile lor, este exact aceeași expresie și tradusă și nouă, și în limba română în felul acesta. Dar este o expresie care denotă trădare. Iuda l-a trădat pe Hristos, acești oameni l-au trădat pe Hristosul pe care știau că este Hristos. Și nu datorită faptului că n-au cunoscut, ci datorită faptului că din punct de vedere al duhovniciei lui, le era superior și prin vorbă nu puteau să-i stea în față. Și atunci vin la Pilat și spune, sentința e dată, hotărâre luată, omul s-a trebuit să moară. Noi venim să cerem aprobarea de la tine. Lucru care îl irită pe Pilat destul de bine. Cum adică veniți voi, supuși români, să-mi spuneți mie ce să fac cu omul ăsta? Și spune, pentru că își dă seama Pilat, că acuzația pe care eu o aduc nu are o motivație politică, ci una religioasă. Luați-l voi și judecați-l după legea voastră. Le pune pe Hristos înapoi în brațe să facă după legea lor. Dar când Dumnezeu face un plan și face o prorocie, toată legea și toată religiozitatea lor nu vor putea sta în calea planului lui Dumnezeu de a lăsa pe Hristos aperne pe lemn. Caută scuze frații noștri iudei și spune că nu ne este îngăduit de lege să omorâm pe nimeni. E adevărat, nu ne este îngăduit de lege să răstignim pe nimeni. Pentru că legea dă voie pentru blasfemie ca om să fie omorât. Că vă uitați la sufletul acestor oameni sau la aspectul pe care ei îl ascund de ochii lumii și încearcă să-l ascundă chiar și de Pilat, care era păgân și care vede foarte clar în lăuntru acestor oameni motivația lor. Stau și mă uit, fraților, în jurul nostru, pentru că lucrurile astea se întâmplă în zilele noastre și acum. Atunci când în fața unui sfânt, unui copil al lui Dumnezeu, nu poți să câștigi prin argument verbal, recurgi la persecuție. Pentru că, într-un fel, persecuția îl va îndepărta pe acest om din fața ta. Și Domnul Iisus Hristos spune, nu vă temeți de cei care pot să omoare trupul. Și după aceea nu mai pot să facă nimic. Nu mai au nicio putere. Dar există posibilitatea de a îndepărta atunci când trupul nu mai poate să sănășuiască sufletul. Sunt profund tulburat de o lege care a fost aprobată în Canada săptămâna asta, unde a cita versete biblice în contextul căsătoriei și sexualității e o ofensă criminală care poate fi pedepsită sub așa zisa, cum avem noi aici, legile împotriva antisemitismului. Acum sunt legile împotriva creștinilor. Și nu sunt doar Suedia, care ia copiii, dacă vrei să-i înveți cuvântul lui Dumnezeu. Finlanda, care face la fel. Totul perfect legal și prin lege. Să nu cumva să credeți că dacă la Casa Albă săptămâna asta a fost Jeffers
noi suntem într-o căruță mai bună. Pentru că vor veni și aici. Pentru că anul trecut la Casa Albă a fost instituită luna homosexualilor. Anul ăsta au schimbat-o în cu totul altceva, cu nuanțe creștine. Încheie politica. Ne întoarcem înapoi la acești oameni care au venit înaintea lui Pilat și au spus: nu ne este îngăduit să omorâm pe nimeni. Și Ioan spune: aceasta s-a întâmplat ca să se împlinească vorba prin care arătase Iisus cu ce moarte avea să moară. Și atunci Pilat intră în odaia de judecată și pune o întrebare Domnului Iisus Hristos, dar de fapt este a doua întrebare, pentru că trebuie să ne ducem la celelalte Evanghelii să vedem prima întrebare. Și din nou, sunt destul de nemulțumit de traducerile pe care le avem. Pentru că atât în limba română, cât și în cele 4 sau 5 traduceri în limba engleză, care le consider foarte bune, întrebarea este din partea lui Pilat: ești tu împăratul iudeilor? Și răspunsul este acela care am probleme cu el. Pentru că în toate cele 3 Evanghelii sinoptice, răspunsul Domnului Iisus Hristos spune: da, sunt. Și dacă ne ducem la greacă, nu este da, sunt, ci este tu ai spus-o. Cu totul și cu totul diferit. Întrebarea pe care Pilat o pune, prima întrebare, este una ironică. Pentru că în fața lor se prezintă un om care, dacă ne ducem în Evanghelia după Luca, Evanghelistul ne spune că după ce ei au luat sentința și hotărârea în Sinedriu că merită moartea, l-au legat la ochi și au început să lovească peste față, spunându-i: prorocește cine te-a lovit. Când apare Iisus înaintea lui Pilat, e un om bătut cu vânătăi pe față și se uite Pilat la el și zice: tu ești împăratul iudeilor? Și răspunsul Domnului Iisus Hristos este simplu: tu ai spus-o. Dar acum Pilat vine înaintea acestor oameni care au vrut să impună într-un fel sentința lui și el să-și dea doar semnătura. Și Pilat le spune: nu e chiar așa de simplu. Vrând să-și arate autoritatea lui de roman peste cei care erau supuși Romei, spune: nu. Dacă omul ăsta va fi condamnat după ce îl judec eu. Și uitați-vă, când intră în sala odaia de judecată, Pilat pune întrebarea: ești tu împăratul iudeilor? Răspunsul Domnului Iisus Hristos, și aici începe acea mărturie despre care vorbește Apostolul Pavel lui Timotei, este unul extraordinar. De la tine spui lucrul ăsta? Sau ți l-au spus alții? Automat Domnul Iisus Hristos se exclude pe El însuși din această pretenție că este împăratul iudeilor. El este Mesia iudeilor. Dar nu împăratul iudeilor în sensul în care acești oameni au venit să-L prezinte pe Hristos înaintea lui Pilat. Și vom vedea mai departe că încearcă să-L convingă pe Pilat că au dreptate. Dar prin faptul că El le spune: de la tine însuți zici tu lucrul acesta, sau ți l-au spus alții, îl obligă pe Pilat să ia o anumită poziție. Pentru că impresia pe care Pilat o are despre Iisus a fost una care l-a făcut să tremure în sandalele lui romane. Pilat se temea de acest om. Nevasta lui Pilat era îngrozită
că Pilat ar putea să-i facă rău acestui om și spune să n-ai nimic de a face cu nepregănitul ăsta. Și Pilat atunci să scoate și el pe el din... Și stă așa. Deci eu, iudeu, să am habar despre ce e vorba aici? Nu. Preoții tăi te-au dat în mâna mea. Și adevărul este că vinovăția cade pe acești oameni care au știut cine este, nu i-au putut sta în față și au vrut să-și păstreze poziția. Câteva lucruri despre instituționalizarea religiei, care a fost și este încă, lucrează încă și în zilele noastre. Religia, și nu mă refer aici la duhovnice, la spiritualitate, ci mă refer la religia organizată, care este bazată și îndrăgostită de obiceiuri, tradiții și așa mai departe. Nu încearcă niciodată să se îmbunătățească. Pentru că dacă ar încerca să se îmbunătățească sau să se adâncească mai mult în semnificația evenimentelor biblice, învățăturilor biblice, trebuie în primul rând să accepte că au făcut greșeli în trecut, ceea ce înseamnă că pot să facă greșeli în prezent și vor putea face greșeli și în viitor. Dacă a fost ca să fie un progres în religia organizată, a fost ieșirea din mijlocul ei și începerea unei alte denominațiuni. De aceea avem așa de multe. Pentru că fiecare denominațiune, atunci și în zilele noastre, se consideră cea adevărată. Și lucrul acesta are mult de spus despre mândria și orgoliul omenesc. Și nu despre dorința lui de a fi împăcat cu Dumnezeu. Sunt eu sunt iudeu, neamul tău și preoții tăi cei mai de seamă te-au dat în mâna mea. Ce ai făcut? Acest ce ai făcut, după răspunsul pe care Domnul Iisus Hristos îl dă, dă de înțeles că Evanghelistul Ioan face aici o descriere foarte prescurtată a discuției, a judecății, pentru că a durat 6 ore. Și această idee de împărat și împărăție a fost discutată mult mai pe larg și mult mai adânc. Și Domnul Iisus Hristos spune: ceea ce spun iudeii și ceea ce voi romanii vă temeți este o formă de împărăție sau împărat pe care voi o cunoașteți doar la nivelul lumii fizice. Împărăția mea nu e din lumea asta. Dacă împărăția mea ar fi din lumea asta, slujitorii mei s-ar fi luptat să nu fiu dat în mâinile iudeilor. Dar împărăția mea nu este de aici. Pilat își dă seama că, de fapt, nu stă în fața unui om care este un pericol politic, un adept la răscoală sau unul care să cauzeze o revoltă. Și stă în fața unuia care vorbește într-un fel, aș putea să spun, filozofic despre Împărăția lui Dumnezeu. Nu vreau să înțelegeți greșit că Împărăția lui Dumnezeu nu are putere în lumea aceasta. Are putere. Dar are putere prin oamenii care sunt copiii lui Dumnezeu. Nu prin armate. Împărățiile lumii țin sub control și se extind prin tot felul de metode. Și una dintre ele o vedem acum în Iran. Împărăția lui Hristos și a lui Dumnezeu nu se câștigă și nu se extinde în felul acesta. Privim puțin mai departe.
Pilat își dă seama că Iisus Hristos este într-adevăr împărat, ceea ce înseamnă că este undeva pe postură, capabil și îndreptățit să împărățească peste o împărăție. Atunci, un împărat tot ești, nu? La aceasta răspunde Hristos cu un simplu da. Pentru că El este împăratul împăraților. Glorie Lui. Și acum încearcă să explice lui Pilat ce fel de împărat este El. Eu sunt împărat. Pentru aceasta m-am născut și am venit în lume ca să mărturisesc despre adevăr. Și oricine este din adevăr ascultă cuvântul meu. Semnificația și adâncimea acestor cuvinte nu poate fi discutată sau predicată într-o oră sau o jumătate de oră. Spun sincer, fraților, ceea ce spune Hristos aici este că nașterea Lui ca om și venirea Lui ca Dumnezeu au fost ca să aducă din nou adevărul, viața adevărată pe care Dumnezeu a intenționat să o dea omului și pe care omul a fost capabil să o trăiască pentru o foarte scurtă perioadă de timp în grădina Edenului. Aceea este adevărata viață. Și viața care ne așteaptă pe toți cei mântuiți dincolo este viața de reîntoarcere la părtășia edenică a omului cu Creatorul. Sunt împărat și pentru aceasta m-am născut și am venit în lume să mărturisesc. Nu să proclam adevărul. Nu să aveți voi impresia că ce spun eu, doar cuvintele acestea sunt adevărate, deși sunt. Eu am venit ca martor al adevărului. De aceea Iisus Hristos este căpetenia desăvârșirii credinței noastre și totodată este modelul de urmat. Și încă n-am întâlnit pe nimeni, cu excepția Apostolului Pavel, care să zică: călcați pe urmele mele, pentru că și eu calc pe urmele lui Hristos. Ne uităm la adevăr. Și oamenii caută adevărul. Pentru că caută printre toate aceste aglomerații pe care viața ni le aruncă în față, caută ceva mai de valoare, mai adânc, mai satisfăcător. Caută părtășia care poate să dea pace, liniște sufletească. Și o caută tot felul de modalități. Și sunt mulți care se mulțumesc cu așa de puțin, încât nu pot să distingă adevărul care se ducă la viață de ceea ce oferă lumea religioasă, care va duce la o depărtare și despărțire de Dumnezeu. V-am spus și mai spun o dată și poate unii dintre noi sunt mai familiari cu mine, decât mine cu lucrurile astea. Am fost în Roma, Biserica Sfântul Petru, unde dacă vrei să ajungi până la statuia lui Petru, să pui mâna pe piciorul pe care l-au schimbat nu știu de câte ori, că l-au uzat de câte ori au pus mâna pe el, stai ore și la mine. Dar în același fel se face și cu Sfântul Paraschiva. A fost o sfântă la viața ei. Dar acum este un trup mort, care are exact aceeași putere ca orice alt trup mort. Și oamenii stau la rând. Dacă cumva se întâmplă vreo minune, nu este datorită celui care este mort, ci este datorită celui care crede. E greu pentru oameni să înțeleagă lucrurile acestea, să le accepte, pentru că mulți au trăit și au crescut în felul acesta și studiul Cuvântului lui Dumnezeu nu este preocuparea cea mai de dorit a lor. Și acum Pilat vine și pune o întrebare, care din nou este una așa în care să...
ce este adevărul. Prin această întrebare, Pilat alege minciuna. Pentru că oamenii care nu iubesc adevărul nu au altă șansă, nu au altă soluție decât să creadă o minciună. Și lucrul acesta va fi accentuat pe măsură ce venirea Domnului se apropie tot mai mult. Pentru că posibilitățile de a înșela omul astăzi sunt mai mari decât au fost vreodată. Aseară mă uitam, pentru că știu că astăzi sau ieri a fost ziua de naștere lui Bill Gator, făcut 90 de ani. Și am găsit his obituary. Am găsit faptul că el de fapt a murit de ziua lui, când de fapt nu a murit. Deschizi internetul, Facebook, orice ai deschide, nu știi ce e adevărat și ce nu e adevărat. N-am cunoscut personal, dar știu că sunt păstori care își fac predicile cu ajutorul la ChatGPT, AI și așa mai departe. Doamne, ai milă de noi. Acum Pilat avea 3 posibilități. Una care a arătat că nu e foarte deștept. Pentru că vine la ei și datorită unui obicei, după ce face această afirmație înaintea lor, nu găsesc nicio vină în el. Dar fiindcă este un obicei pe aici, acest om nevinovat îl aduc în fața voastră, vreți cumva să vi-l slobozesc așa cum avem obiceiul la Paște? O întrebare, am putea să spunem de drept idiot. Pentru că la urma urmei, cine l-au dus înaintea lui? Iudei, nu? Urma ei să zică, da, dă-ne-l. Nu, de-aia l-au adus. L-au adus ca să-l omoare. Și, din nou, în mod ironic, îi întreabă, vreți să vă slobozesc pe împăratul iudeilor? Atunci, toți au strigat din nou și a zis, nu pe el, ci pe Baraba. Vali, pune-te lucrul ăsta care ți l-am dat să pui pe ecran. Foarte interesant, din Evanghelia după Matei se subînțelege. Dar este un lucru omis în toate traducerile pe care le-am văzut, inclusiv cea din limba română. Dacă ne uităm la Interlinear Greek to English, la versetul acesta, spune așa că they were holding now at that time a prisoner notable called Jesus Barabbas. Pe Baraba a chemat tot Iisus. Și dacă ne uităm în Evanghelia după Matei, se subînțelege atunci când Pilat trebuie să slobozesc pe Iisus Hristosul sau pe Baraba. Nu știu de ce să omite lucrul acesta. Pentru că este foarte clar din limba greacă. Dar mai mult decât atât, cuvântul Barabas e un cuvânt ebraic dublu, sau format din 2 cuvinte, Bar-Abas, care înseamnă fiul tatălui. Pentru că așa se numeau oamenii, nu aveau un nume propriu, și copilul avea Bar în fața numelui tatălui și ăsta era numele lui propriu. Lucrul acesta este semnificativ atât din punct de vedere al alegerii pe care trebuie să o facă Pilat, și din punct de vedere al evreilor care știau numele acestui om, știau crima acestui om, dar ura lor față de Hristos era mai mare decât disprețul sau ura față de un criminal judecat și condamnat la moarte pe cruce. Și eu zis, nu ni le libera pe Hristos, îl vrem pe Baraba. Și acum încep batjocurile.
soldaților și mai departe, nu ne uităm foarte atent la lucrurile acestea, dar Pilat vine și le spune a doua soluție. E nevinovat și consider că e bine să pun să-l bată și apoi să-i dau drumul. Și ei încep să strige din nou. Răstignește-l, răstignește-l. Luați-l voi și răstigniți-l. Eu nu găsesc nicio vină în el. Și ei vin din nou să încerce să-l impresioneze pe Pilat cu avem o lege, după legea aceasta trebuie să moară, s-a făcut pe sine Fiul lui Dumnezeu. Când au auzit aceste lucruri, sau aceste cuvinte, i-a fost și mai mare frică. Omul acesta tremura acum în fața lui Hristos, dar în același timp tremura și în fața mulțimii și a iudeilor care erau acolo. Vrea mai multă lămurire și se duce înapoi la Iisus, care era în sala de judecată și întreabă, de unde ești? Puteți să vedeți zbuciumul din sufletul acestui om. Dar el deja luase hotărârea și Hristos știa hotărârea pe care a luat-o și nu dea nicio răspuns. Că hotărârea lui a fost atunci când a spus, ce e adevăr? Tu pretinzi că ești adevărul, ce e adevărul? Adevărul e ceva relativ. Pilat i-a spus, mie nu vorbești? Nu știi că am putere să te răstignești și am putere să-ți dau drumul? Avea el putere să dea drumul? Avea. Putea să le spună la toți iudeii ăștia, îl găsesc nevinovat, plecați acasă. Avea nu numai autoritatea de guvernator, avea și armata în spatele lui. Dar era ceva mai mare decât acestea. O teamă mai mare în acest om. Și vine acum să se dea mare înaintea lui Iisus, care are putere să răstignească, să-i dea drumul. Și Iisus îi spune, puterea asta ta s-a fost dată nu de la Roma, ci de sus. Pentru că el urma să moară la mâna lui Pilat, sau la judecata lui Pilat, sau la porunca lui Pilat, ca împlinire a unui plan al lui Dumnezeu dat de sus acestui păgân care stătea în față și care credea că are putere. Dar, pentru că în inima lui Pilat era o luptă, Domnul Iisus încearcă încă o dată să-l atingă. Cine mă dă în mâinile tale are un păcat mai mare. Tu ești păcătos. Pentru ce urmează să faci? Dar cei care m-au dus aici, știind ce fac și cine sunt, au un păcat și mai mare. De atunci Pilat căutea să-i dea drumul. Și acum din nou vin acuzațiile politice. Dacă dai drumul omului acestuia, nu ești prieten cu cezarul. Oricine se face pe sine împărat este împotriva cezarului. Și aici era frica lui Pilat. Când a auzit Pilat aceste vorbe, a scos pe Iisus afară și a așezut pe scaunul de judecător în locul numit pardosit cu pietre ale evreiește Gabata. Era ziua pregătirii Paștilor, cam pe la ceasul al 6-lea. Pilat a zis, și asta e a treia opțiune a lui, iată împăratul vostru, faceți ce vreți cu el. Dar n-a putut să facă ce a vrut el să facă. Pentru că eu am strigat din nou mai tare, răstignește-l, răstignește-l. Să răstignești pe împăratul vostru, le-a zis Pilat. Preoții cei mai de seamă au răspuns, noi nu avem alt împărat decât pe Cezar.
dacă nu vă cutremură cuvintele acestor oameni, care trebuiau să fie lumina lui Dumnezeu pe pământ, purtătorii neprihănirii lui Dumnezeu în fața neamurilor, și oamenii care să fie gata după prorocile pe care le știau pe din afară. De unde au știut ei că în Betleemul din Iudeea? La fel de bine știau și celelalte prorocii cu privire la Mesia. Să vină să spună că noi prețuim pe Cezarul care să dea El pe El însuși Dumnezeu mai mult decât pe Dumnezeu, decât pe Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Și Ioan își termină acest episod al judecății. L-a dat în mâinile lor ca să fie răstignit. În ciuda nevinovăției lui Hristos, în ciuda faptului că El l-a crezut nevinovat, în ciuda faptului că era teamă de El, mai mare teamă era să fie acuzat de trădare înaintea Cezarului de acești oameni care peste câteva ore urmau să mănânce mielul de Paște. Acum vreau să vă duc cu gândul la o prorocie și cu asta ne apropiem de pâinea și vinul pe care le vom lua propovăduind moartea și învierea Domnului Iisus Hristos. În Deuteronom, capitolul 21, citesc versetele 22 și 23, deși 23 ne interesează. Dacă se va omorâ un om care a săvârșit o nelegiuire vrednică de pedeapsa cu moartea și l-ai spânzurat de un lemn, trupul lui mort să nu stea noaptea pe lemn, și să-l îngropi în aceea zi, că cel spânzurat este blestemat înaintea lui Dumnezeu. Să nu spurgi țara pe care ți-o dă de moștenire Domnul Dumnezeul tău. Hristos a trebuit să fie atârnat pe lemn, ca blestemul lui Dumnezeu peste păcatul lui Adam și al meu și al tău să cadă asupra lui. Și Hristos atârnând pe lemn nu a fost un martir pentru ucenicii lui dacă ar fi fost omorât cu pietre, ci a fost un om blestemat de Dumnezeu pentru că a fost atârnat pe lemn. Și asta era punctul marilor preoți pe care voiau să o scoată în evidență înaintea poporului. N-are importanță ce credeți voi despre el. Dumnezeu n-ar fi îngăduit ca acest om să fie atârnat sub blestemul lui pe lemn, dacă ar fi fost cine credeți voi că este. Și aceasta toate sunt în planul lui Dumnezeu, înfăptuit în El însuși, înainte de întemeierea lumii. Haideți să venim înaintea lui Dumnezeu cu mulțumire și cu reverență, apropiindu-ne de această masă de frângerea pâinii, care în sine însuși are o semnificație deosebită, și să ne pregătim inimile ca să luăm parte la această împărtășire pe această pâine și vin. Să ne ridicăm, să venim înaintea lui Dumnezeu, cerând binecuvântare peste această pâine. Așa cum a făcut și Domnul Iisus Hristos în noaptea când a frânt-o și dat-o ucenicilor. Și rog pe fratele Barnea să ne conducă în rugăciune de binecuvântare acestei pâini. Doamne, Tată, venim înainte Ta în clipa aceasta să-ți mulțumim pentru jertfa Ta mărească. Mulțumim că de bunăvoie ai acceptat să te jertfești pentru noi și mulțumim că ne-ai primit în harul Tău. Deși suntem păcătoși, Tu ne-ai iubit și ne-ai primit. Te rog să ne ierți, să ne curățești, să ne sfințești, să ne ajuți să dăm slavă și cinste numele Tău. Amin. Amin. Veniți oaspeții lui,
ce a binecuvântat pâinea, a frânt-o și le-a dat-o, zicând, luați, mâncați. Acesta este trupul meu care se frânge pentru voi. După cine a venit din nou înainte lui Dumnezeu, cerem binecuvântarea peste pahar și peste vinul care era în el. Și o rog pe fratele Dorin să ne conducă în rugăciune de binecuvântarea acestui pahar. Tatăl nostru care ești în cer, îți mulțumim că în seara asta suntem în casa Ta, Doamne, îți mulțumim că suntem la masa Ta și îți mulțumim că Fiul Tău care este Împăratul și Mântuitorul, Salvatorul nostru. Îți mulțumim că s-a jertfit pentru păcatele noastre, să avem viață veșnică, să fim împreună cu El totdeauna. Vreau, Doamne, binecuvântează acest vin care simbolizează sângele Fiul Tău care s-a jertfit pentru noi și îți mulțumesc că Tu ești Salvatorul și Mântuitorul nostru. Amin. Amen. Luați paharul acesta, ca semn al mânirii. Moartea lui va învie la După ce a binecuvântat, le-a dat zicând, beți toți din ea. Acesta este sângele legământului cel nou, să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea, ori de câte ori veți bea din el. Să venim înaintea lui Dumnezeu, cerând binecuvântarea și puterea Lui peste noi în continuare și rog pe fratele Dan, Răbăreanu, să ne conducă în rugăciune. Te laud, Doamne, Tată, la sfârșitul acestui program, Doamne, că ai fost cu noi în seara aceasta. Mulțumim pentru tot ce ne-ai dăruit, Doamne, să cântă poezii și mai ales cuvântul Tău, Doamne, care ne-a învățat. Te rugăm frumos, ajută-ne, Doamne, să prețuim în fiecare clipă jertfa Domnului Iisus Hristos pe cruce și învierea Lui, Doamne, pentru păcatele noastre. Laudă și mărire, Doamne, să dorim să ne pregătești și mine și pentru duminică, pentru sărbătorii, Doamne, învierea Ta. Ajută-ne, Doamne, cu bucurie să venim să ne închinăm Ție. Ajută-i pe ceilalți, Doamne, care ne-au venit în seara aceasta și nimeni să nu stea învățător acasă, Doamne, și cu toții, Doamne, să ne închinăm Ție de acum și până în vește laud. Amin. Amin. Domnul cu dumneavoastră, într-o spre casă, ne vedem duminica.